Salut, dragi colombofili, cu voi canalul Edipision. Dacă sunteți noi pe canal și vă plac porumbii mei, nu uitați să vă abonați și, desigur, să apăsați pe butonul de like. Și dacă vreți să primiți notificări în fiecare zi când eu postez, apăsați și clopoțelul de lângă abonare. Bună este, dragi colombofili, am revenit cu un vlog. Da, pot să spun că am vești proaste. Din păcate, masculul la roșu, trestiu, s-a dus dracu. Adică, știți că a avut aripa legată și eu i-am lăsat aici, pe amândoi, femeia o vedeți. I-am lăsat aici și a deschis trapa, i-am lăsat să zboare, bun. După, da, o oră după ce le-a dat drumul, văd masculul pe afară, pe tablă. Pe tablă pe unde stau porumbei, știți, pe acolo. E bun. Am zis că bine. Ok. După, stă ce stă pe acolo. După, zboară pe fânar. Zboară pe fânar. Am zis că, bă, dă-l dracu. Cu zboară, mă, care are pe legată totuși. Bun. Am zis că, hai, că-și face avânt. După, de pe fânar zboară pe casă la mine și doar știți, casa e înaltă. Am zis că, bă, nu, e imposibil, mă, cu un dracu care are pe legată. Da, și, da, l-am pierdut. Ai! Le-am adus chestii, le-am adus asta din voliera veche. Să mai stea ei pe ea, nu știa legați la aripă. Pentru cei care au zis că este corcitură, nu este corcitură, deoarece am colombofil care zboară porumbei și are aceeași aceeași rasă de porumbei și e fix ca asta, mă rog, nu culoarea asta, ea revine ți el. Dar e fix ca asta. Ochiul zici că e jucător, ciocul zici că e jucător. Așa e rasa asta de voiajori emoțați. Da, deci așa e rasa lor. Am văzut destule comentarii că băi e corcită, bă, ți-a luat țeapă, băi e corcită. Nu e corcită, așa sunt ei. Care, deci v-am zis, are și un vecin care zboară. Care zboară porumbei și are fix aceeași rasă. De la fel, ochiul zici că e de jucător, ciocul mic, exact, ca de jucător. Da. Deci masculul ăla roșu s-a dus dracu. Ah, e. Da, e masculul acum ea la bătaie, că n-ai puiul acolo. Am minerat ieri doi pui pe ăla de acolo de jos și cu ăsta de la ăștia i-am minerat. Uitați că se... nu se mai vede. Nu se mai vede, se vede inelul puțin. Încă o să inelăm și pe ăștia. Ie, mă. Tatu, dă-mi și mie puțin. Dă-mi voi puțin. O să inelăm și pe ăștia în două zile. S-ar putea că o să le iese inelul. Oricum, nu-i mai dau. Ei o să-i fac rost de mascul dacă ăla mai vine. Da. Așa. Și pe seară am fost pe la vecinul meu care are porumbei, știți. Doar cei care au fost pe live. Am fost pe la el, vorbeam de noi frumos de porumbei și vedem din toată un porumbe în zbor. Și eu l-am recunoscut din start că e roșu meu. Am zis că ăla e roșu meu. Cum o să fie legat dacă vă spun că e roșu meu? După s-a lăsat pe casa aia și a zis că da, bă. A zis că bă, dă-l dracu, a zis că e imposibil să zboare cu aripa legată. S-a mirat și el, a zis că cum bă că dă-l dracu, are aripa legată. Oricum, el mi-a zis de la bun început că bă, vezi că se porbe lui dracu. Da, de. Dracu s-a gândit că zboară cu aripa legată. Dacă știam că zboară și cu aripa legată, îi tăiam eu aripa direct. Și acum dacă îl prind, îi tai aripa direct. Nu-i mai leg eu deloc aripa. Îl dezlel la aripa și tai aripa. Văd că nu se poate. Asta s-ar putea să fi fost femeia închisă. De ce zic că s-ar putea să fi fost femeia închisă? Nu iese pe trapă. Deci de pe troc ar putea sări lejer pe trapă. Oricum, nu vreau să iese pe trapă. Oricum și ei o să-i mai trag două pene. Cred că chiar acum, după aia o ideea. Și
Da? Da. Hai să v-am pus tot acolo. Oricum de acum vlogurile în care vă prezint porumbei o să stea telefonul aici, acolo unde e. Pe plasă. Eu văd că se filmează foarte bine. Da, și mai am văzut un abonat că mai aici, sau nu știu dacă ați mai scris mulți, că e colecție cu jucător. Fraților, jucătorii n-au moțul așa. Jucătorii n-au moțul așa. Ăsta se numește coif. Jucătorii ei au freză. O arăt eu după aia jucător moțat. Ăsta se numește coif. Hai mă, să-mi trag eu ție două pene. Așa, să vedem acum mai zbori. Cu găurică. Gata, aia am tras două pene. Așa, să vă arăt eu jucător moțat. Cum au jucătorii moțul. Poate nu știți cum au jucătorii moțul. Cum ar ia moțul ăla coif, au misilii moțul așa. Nici de cum jucătorii. Eu n-am văzut până acum jucătorii cu coif de ăla. Dar mă, ala de pui. Mă rog, nu vreți să stai. Uite așa moțul jucătorii. Pe tot capul. Vedeți? Ia bă, aici o prin gât. N-ai. Au plecat și ei din cuib. Au plecat din cuib. Au plecat din cuib. Da, ei au luat iară. Jucătorii bătrâni. Mă gândeam să-mi scrie la paie. Da. Deci nu știu câți dintre voi vă mai amintiți, dar eu am avut un mascultul la fel. Ca ăsta, ca puiul ăsta. Era frate cu ăsta, moțatul. Albul ăsta de acolo de jos. Era frate de cuib cu el. Erau doi masculi. Da. Oricum, vedem ce o să facă. Oricum, nu o să-i dau. Deci pe ăla albul nu o să-l dau până nu văd dacă joacă sau nu. Vreau să țin o femelă și ăla cred că e mascul. Vreau să țin o femelă care joacă. Să joace ca lumea, nu cum să pune femela în coadă. Căzătoare. La noi ăștia care se dau decât în coadă, se numesc căzători. Eu, negri ăia doi, nu vrea să iau pereche. Vrea să iau decât lista, femela. Aia. Ăla masculul, ăla nu vrea să-l iau. Dacă copilul ăla n-a vrut să-i desperecheze, nu căzau pereche. Zii mă cât cer pe ei. Și bine, că mai mult de atâta nu-ți dau și gata. Da, bine, că mai mult de atâta nu-ți dau pe ei. Și zic că hai, da, atâta și gata. Da. Oricum i-am vândut copilul, avea că, cred că 5-6 perechi când ne-am dus noi. De când ne-am dus noi, avea 5-6 perechi copilul. Doar că nu ne-am dus de dimineață. Pe la 8, așa am ajuns pe acolo, cam pe la 9 venise copilul. Oricum îi dăduse, mai avea decât două perechi. O pereche a luat-o un prieten și o pereche a luat-o eu. Da. Da, poate pentru unii vi se pare urât că sunt negri. Bă, mie-mi plac. Îmi place ăștia negri. Și cum să spune, cum mai zic, urmă filii de la mine prin zonă, jucătorii cu un moț joacă mai bine decât ăia cu două moațe. Sau și mai bine joacă ăia gălățeni. Iar. Cum îl am eu pe la negru. Dar al meu nu joacă, se dă de două, trei ori. Ăla nu joacă. Porumbelul, jucător adevărat, care e jucător adevărat, și să ducă, băi, frate, la 100-200 de metri și de acolo să vină, mă. Ăla, dar să dea non-stop, să dea de 5-6 ori, după să ridice iară, ăla e porumbel adevărat, jucător adevărat. Nu bărcile astea, ăsta, ce, că zboară până pe casă, să de 2-3 ori și gata, s-a lăsat. Cine știe când mai zboară. Nu, deci jucător adevărat, ăla e.
Să nu cumi, frate, la 100-200 de metri. E, că m-ați întrebat pe live aseară ce... cu ce pun mai vreau să-mi iau de acolo. E, exact ce am zis, am jucători de ăștia. Că a promis un băiat că aduce el, am vrut cu el la telefon. Am vrut cu el la telefon și am zis că da, domnule, ți-aduc. Și oricum, trebuia să iau și eu și băieții cu care am fost. Trebuia să luăm de acolo, de la băiatul ăsta, jucători de ăștia. Am zis că, bă, luăm mai multe perechi, să vedem. Și după aia am făcut motive. Că e departe, că e așa. Ori n-are pui, ori știe că nu-i luăm scump. Dar nu, v-am zis pe leva seară, eu nu iau porumbi scumpi. De ce nu iau scumpi? Că e jucător, da? Dai să zic 50 de lei pe ei. Și nici măcar nu joacă. Păi la ce dracu ei, mă, să-i țin volieră? Să-i vezi că, că e, zi, e luat de dragul că sunt jucător sau ce? Nu. Deci, noi aici în Vâlcea, noi vrem jucătorii să joace. Nici de cum, bărci ca ăstea, să se ducă până pe casă de aia de 2-3 ori și gata, salut. Gata, domne. Am jucat. Nu. De exemplu, nici albul ăsta, jucătorul pereche cu asta de Timișoara, nu joacă. Nu l-am văzut, deloc. Și e de jucător, de-al dracu. Nu. Sunt câte unii care, într-adevăr, joacă după un an. De la un an încolo încep să joace. Da. O să vedem pui ăștia negri. Ce mișto să văd ei pe cameră. Vedem pui ăștia negri. Dacă vor juca. Păi dacă nu joacă, mai departe. Nu mai țin eu deloc de ăștia care nu joacă. Să ia cine vrea. Oricum, craiovenii au zis, domne, noi nu știm dacă joacă. Noi ținem porumbei închiși, majoritatea deoarece la noi dă uliu. La noi dă uliu și îi ținem închiși. De aceea am găsit mulți porumbei acolo cu aripile tăiate sau jumuliți la o aripă. Deci, na. Și am zis că la noi dă uliu. Și noi nu ținem porumbei care joacă. Ne-a zis un băiat de acolo care avea jucători. Domne, nu joacă. Știu că poate vreți să luați care joacă, dar noi care venim nu ținem jucători care joacă. Noi ținem zburători. Noi care se duc la 100-200 de metri, 100 de metri, ce 200. Bă, da, și 200 să duc câte unii. Care se duc sus și zboară câte o oră, două. Noi vâlcei, într-adevăr, vrem de ăștia care joacă. Se duc la 100-200 de metri, dar după aia vin, voi, frate, în jos. Fac spectacol. Dacă ăștia negri au reușit și fac ca ăia, da. Oricum, vedem. Deci, bă, fraților, cam atât cu vlogul ăsta. Bă, voi mâncare aveți? Dai, mai aveți. Nu mâncați tot, că nu. Poate reușe să prind roșu ăla. Poate. Bine, da. Pe final să vă mai arăt pui de la asta. De la tânsa. Diferența. Da, că mă întreba un abonant dacă are ceva, dacă un pui e mai mare cu 3 zile decât altul. Nu are nimic, că ia uite pe ai mei. Dar voi vedeți că puiul ăsta e încălțat. Ăsta micul. Stați puțin. Să vă arăt eu vouă că... Stați puțin. Nu se vede. Nu vocalizează pe el. Este încălțat. Este încălțat. Ăla, micu, s-ar putea că este al ei. Cel mare este al pescărușilor. De unde încălțați? De pescăruși, de unde dracu încălțați? Sau Dani, dacă vezi logo, zici mie de unde dracu încălțați pescărușii. Au două aici, ei și-au luat în sfârșit boxă. Nu, chiar nu dau seama. Dacă ăla-i puiul pescărușilor, de unde dracu să fie încălțat, în primul rând? Și oricum, dacă puiul ăsta în mare va fi de pescăruși, va fi negru. Oare asta capul albastru? De la albastru din adăpătoare.
Mai aveți, mă? Hai că mai aveți până mâine. Da, de roșu, Dani, cred că n-ai noroc. Vedem acum ce o să scoată. Deci, bă, fraților, cam atâta. Vouă, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Și dacă sunteți noi, nu uitați să vă și abonați. Și desigur să apăsați și acel clopoțel de lângă butonul de abonare. Și până data viitoare, cu voi a fost canalul Eddie Pigeon, v-am salutat. Pa, pa!